și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Acesta se numește Anti-Smash pe tabletă sau pe tutorial. Desigur că nu știu să... What is this? What the fuck? Ok. Ok. What? Cum ce trebuie naiba să fac? N-am fost atent la... Ce trebuie să fac? Oh. Ok. Eu pus. Să știe. Ok. Knockout. Mergeți în sus. Poc. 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 Sunt blocat. Ce-am făcut? Oh, shit, am făcut ceva foarte bine chiar. Fop, fop. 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 Fop, fop. Gata. Ok, unde sunt? Că e acolo. Ok, o să blochez pe la negru acolo. Să încerc. E un joc atât de puzzle. Așa. Eu vrem așa, după aici, după aici, după aici, după aici, după aici, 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 șop, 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 pop, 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 toc, pop, pop. Stai mă că e un puzzle. Stai. E un... Eu trebuie prea. Foarte bine, nu le știu deloc. Aproape. Hai mă, acum ce trebuie să fac? Cum le opresc? Unde vreau eu? Așa, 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 așa. Oh, gata mă. Nu așa, așa. Așa mă, uite așa. Uite așa. Cum naiba? Că era aproape posibil. Era aproape posibil. Nu vine să cred. Deci, e imposibil să faci. Nope. Nope.
A, gata, mă, m-am prins. Gata, m-am prins. Trebuie să rămân în colțul ăla, după jos, după sus, după... Iar am greșit. E foarte greu acest joculeț. Nu recomand. Poc. Uite așa, mă! Doamne, cât a durat! Da. Foc. Asta vrei tu. Cum n-ai să fac asta? Cred că am o idee, dar nu prea bună. Aproape deloc bună. Te duci acolo, te duci în partea cealaltă, te duci acolo și perfect. N-am vrut să... Nu e ce vreau eu să fac. Nu e deloc ce vreau eu să fac. Deci cum am dat să pas? Deci... Cumva să ajung și acolo. Gata, aproape. Fuck! Bă, urăsc jocul ăsta. Bine, nu-l făceam pe YouTube. Cred că o să mă urâți. La câtă logică îi. Ce naiba trebuie să fac? Cum naiba? Ce? Doamne, cum trebuie să fac? Că astea se duc în direcția opusă și eu vreau să se în același loc. Ok. O să stea așa. Așa. Perfect. Perfect. Cum încep? Ce nu să fac? Trebuie să fac. Ce trebuie să fac? Așa. Foc. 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 Foc, foc, foc. Într-una, în sus, în sus, în sus. După poc. După poc. Foc. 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 Hai, iarăși! Iarăși, man! Cum naiba trebuie să fac? Dacă
Astea nu le pot opri când se merg. Ah! Ce muzica asta? Bă, asta e o prezentare la cât de nervos sus. Muzica e tare, lasă. Nervosul Andrei, așa o să se numească, cred. Ma, cât de greu e. Cam ăsta e videoul. O să plâng cu capul în pernă toată ziua. Și da, la revedere!